Bună ziua, stimați telespectatori! Bine ați venit la postul de televiziune GRT. Urmăriți emisiunea Interviu Săptămânii, iar eu sunt Polina Slavova. Astăzi avem o ediție specială în care vom discuta despre poezie culturală și identitatea națională cu o invitată deosebită, poetă Marcela Mardare. Doamna Mardare este o voce importantă în literatura română contemporană și a contribuit semnificativ în promovarea culturii găgăuze. Vom vorbi despre începuturile carierei sale, despre influențele care i-au modelat stilul, precum și despre implicarea sa în proiecte dedicate conservării limbii găgăuze, inclusiv colaborarea sa în realizarea unui dicționar găgăuz. Doamna Mardare, bună ziua! Ne bucurăm să vă avem alături de noi la studio. Bună ziua! Mă bucur că m-ați invitat. Deci, prima mea întrebare este, fiecare poet are propria cale în literatură. Cum a început cariera dumneavoastră creativă și ce v-a motivat să scrieți primele poezii? Deci, eu mi-am început, de fapt, cariera, în primul rând, în sufletul și în gândul meu. Îmi plăcea foarte mult să citesc, mult. Citeam diferite cărți și îmi imaginam că personajul principal eram eu. Dar adică mă comportam într-un fel mai altfel decât personajul și să nu fiu chiar el. De aici probabil a pornit dragostea mea pentru lectură și pentru cuvânt. Și eu mi-am început cariera mai târziu ca prozatoare. Prima carte de debut a fost proză, nuvele, Scut pentru Leonora. Poeziile au venit mai târziu. Dar din școală scriam diferite, așa, catrene, povestioare scurte, dacă erau necesare, pentru vreun eveniment sau altul. Așa. Succesul literar este un moment important în viața unui poet. Care a fost primul moment semnificativ în cariera dumneavoastră? Eu cred că semnificativ a fost faptul că mi-a apărut cartea de debut. Pentru că atunci, în anii aceia, era greu să-ți faci un drum în literatură. Eu am venit de pe băncile, ca să zic, a școlii. În anii studenției nu am scris, cu excepția unei legende, care, de fapt, tot în proză, a fost apreciată nu de un literator, dar de un lingvist, de cunoscutul Anatol Ivanovici Ciobanu, care ne preda limba română și care ne-a dat în una din zile tuturor studenților să scriem ceva pe temă liberă. Ce dorim? În 45 de minute. Din grupa noastră, care era o grupă puternică, 2 lucrări au fost nominalizate cu notă maximă. Adică, și probabil așa a vrut Dumnezeu, a fost a mea și am ajuns scriitoare și a fost a Lidiei Codreanca, care tot a devenit scriitoare. Adică nota a fost pusă conform, probabil, ideilor și simțurilor, sentimentelor, emoțiilor pe care noi le-am pus în acele texte. Poezia a venit mult mai târziu la mine. Nu știam că aș putea scrie, dar întotdeauna îmi făceam probleme. Când te duci la o întâlnire cu cititorul, prozatorul, ce trebuie să facă? Să-și povestească povestea, povestirea, novela, să citească ceva. Și atunci, într-un fel, îi admiram. Nu zic că îi invidiam, îi admiram pe poeți că ei au posibilitatea să citească o poezie, 2, 3, să nu plictisească publicul. Dar poezia era în adâncul meu, probabil, și prima carte a apărut pentru copii de poezii, dar a apărut atunci când eu deja aveam 3 copii. Adică probabil trebuie să ai anumite emoții, așa eu consider, ca să-ți vină versul cu tare sau cu tare în suflet și tu să-l scrii pe hârtie. Primele pași în domeniul dumneavoastră rămân mereu în memorie. Despre ce a fost prima dumneavoastră operă? Prima mea carte, Scut pentru Leonora,
una din novele, așa se numea, erau diferite personaje, bărbați și femei, pe care eu le-am trecut prin sufletul meu, pentru că am pus acolo numai, am pornit de la oameni concreți, pe care i-am cunoscut sau care au motivat ca eu să iau ca personaje. Dar sigur că am pus anumite sentimente ale mele. Și cu mulți ani mai târziu, când fostul meu șef, Gheorghe Marin, tatăl Doinei și al lui Ionaldea Teodorovici, i-am dăruit o carte, Trandafirul din grădina Semiramidii, tot proză. Și el a doua zi îmi telefonează și îmi spune: am citit una din povestirile tale. Nu am știut că tu ai divorțat de Tudor, adică de soțul meu. Dar eu așa uimită zic: dar cine v-a spus asta? Păi eu am văzut lucrul acesta în povestirea cu tare. Și acolo este, el îl cunoștea pe soțul meu, jurnalist, și zice, acolo este portretul lui. Zic, portretul e a lui, dar divorțat. N-am divorțat. Adică, știți, realitatea se îmbină cu imaginația scriitorului, a poetului. Și revin la când a apărut prima mea carte, o profesoară de limbă franceză m-a întrebat: de ce scrii pentru maturi? De ce nu scrii pentru copii? Ea avea impresia că despre copii sau pentru copii poți mai simplu să scrii, mai ușor. Nu este adevărat. Pentru copil trebuie să găsești cu ce să-l uimești, prin ce să-l atragi. Și am avut foarte, cum să zic așa, întâlniri cu copiii de diferite vârste și uneori atâtea emoții aveau copiii și cu atâta dragoste înțelegeau cuvântul și îmi făceau niște complimente, știți, eu rămâneam pur și simplu tablou. Când îmi spuneau copiii, sunt foarte sincer, spun ceea ce simt și ceea ce văd. Fiecare poet este influențat de alți scriitori. Care a avut cea mai mare influență asupra creației dumneavoastră? Eu nu știu dacă aș putea să numesc un scriitor că a avut influența asupra mea, de atâta că noi de școală îl cunoșteam pe Eminescu. În anii studenției mai profund l-am cunoscut, aveam lecții speciale, adică eu pornesc în general că m-a influențat literatura în principiu. Da, îmi plăcea foarte mult, știam foarte mult pe de rost din creații de-a lui Eminescu. Îmi plăcea, sigur, Grigore Vieru, tot așa numeroase poezii le știam pe de rost. Alți poeți, alți noveliști, pentru că atunci când începi a scrie proză, te interesează deja să vezi cum scrie, de exemplu, un Iacob Burghiu, cum scria un Nicolae Vieru, cum scriau alți prozatori și îți alegeai ce era pentru sufletul tău. Clar că am citit tot ce prevedea programul studiilor la universitate, dar oricum ai niște preferințe. În viața fiecărei persoane există momente cheie. Care a fost momentul decisiv în cariera dumneavoastră literară? Nu pot să vă spun, dar repet că din școală am început să scriu niște articolașe și le trimiteam pe la ziar. Și am scris odată un material critic, așa, referitor la școală. Dar n-am pus numele. Sau am pus pseudonim, nu țin minte. Și profesoara noastră de limbă și literatură moldovenească, cum era pe vremuri, a venit la noi în clasă și a zis: deși nu este numele, eu pot să spun cine a scris. Și m-a numit pe mine și pe un coleg de-a meu. Noi eram prieteni, adică ne interesau aceleași probleme, aceleași evenimente, le tratam în felul nostru, adică da, eram pe aceeași undă verde. Și ea a zis ori Nicu, ori Marcela. Dar a apăsat mai mult pe mine și eu recunoscut, zic, da, eu. Nu știu dacă de aici a pornit, dar am avut un caz foarte interesant când eram elevă
am scris un roman într-un caiet, adică așa de la început până la sfârșitul caietului. Nu știu cum l-am numit și despre ce am vorbit, dacă vă puteți imagina așa, să-l scrii și să nu ții minte. Dar am avut curajul să-l trimit la ziarul Moldova Socialist. Și am primit o scrisoare care m-a bucurat, deși n-au publicat nimic din el, dar îmi scria jurnalistul Vasile Spinei, am păstrat scrisoarea aceea foarte mulți ani, de-am eram căsătorită, dar soțul meu tot a lucrat la Moldova Socialistă și eu am arătat scrisoarea. A răspuns într-un fel că nu înțelegea cine sunt, elevă sau profesor. Și eu am făcut o concluzie, înseamnă că nu era așa de rău, dar ei nu păstrau manuscrisele. Așa. Sprijinul celor apropiați este esențial pentru orice artist. Cum au perceput familie și cei dragi drumul dumneavoastră? Eu, în primul rând, o să încep nu de la părinți. Părinții știau că îmi place foarte mult să citesc. Poate eu nu spuneam care era dorința mea, cine să devin. Îmi plăcea foarte mult teatrul la microfon și părinții mei, inclusiv tăticul meu, când ne lua acum la țară, copiii lucrau de rând cu părinții. Și tăticul meu, când știa că urmează teatrul la microfon, îmi dădea voie mie, dacă făceam ceva pe câmp, îmi dădea voie mie și fratelui meu să mergem acasă ca să ascultăm. Deci asta a avut o influență foarte mare și eu inițial mă gândeam să mă fac actriță, adică actor, ca să pot reda anumite sentimente, anumite idei, anumite mesaje. Dar pe parcurs mi-am schimbat, adică dorința, numai că o țineam în sufletul meu, nu spuneam la nimeni că eu vreau să devin scriitor. Educația literară poate juca un rol important în cariera unui poet. Ce părere aveți? Este suficient talentul și inspirația pentru a deveni un poet bun? Eu cred că, în primul rând, trebuie să citești mult ca să ai un vocabular bogat. Și în proză trebuie să redai anumite gânduri, anumite idei, dar în poezie este mai greu, pentru că dacă scrii în cheie clasică, atunci trebuie să ai grijă de ritm, să ai grijă de rimă, să cauți cuvintele potrivite, dar asta vine cu timpul. Când acum ai o anumită experiență, când ai încredere în forțele tale și, bineînțeles, când nu te consideri geniu, cum se consideră unii de la prima carte. Nu. Geniu sunt mulți, poate, din punctul lor vedere, dar trebuie să te aprecieze publicul și să ai cuvântul tău spre ei, care să ilumineze pe ei și ei simt lucrul ăsta și atunci, dacă te apreciază ei. Cartea mea de poezii, prima carte de poezie, a apărut foarte târziu. Și m-am întâlnit cu o colegă de-a mea, o fată simplă, care mi-a spus: așa de tare îmi place cartea ta, că eu, dacă mă crezi, eu dorm cu ea sub piernă. Și când am așa vreo nostalgie, ori ceva, eu și-o citesc. Dar poezioale erau scurte, de un catren, de 4 rânduri, de 8 rânduri. Și eu zic, uite, dacă mi-ar fi spus domnul Mihai Cimpoi, pe dânsul nu l-aș fi crezut, că el mi-ar fi spus cu rezervă niște lucruri. Dar pe tine te cred, pentru că tu mă cunoști, pentru că eu am scris despre mine, despre tine și despre alte fete care poartă în sufletul lor o anumită dragoste pentru cineva, adică și așa. Orice drum creativ este plin de dificultăți. Ați avut astfel de perioade și ce v-a încurajat să continuați? Dacă ar fi să vă spun când a apărut prima mea carte de proză, eu nu eram căsătorit. Când am depus manuscrisul la Uniunea Scriitorilor. Așa era atunci. Adică dacă nimerea un manuscris la o editură oarecare, ea trebuia să treacă prin Consiliul Uniunii Scriitorilor. A zăcut acest manuscris un an de zile la Uniune. Era atunci consultant Nicolae Vieru, prozator,
și mă anunță într-o zi că, Marcela, eu am pierdut manuscrisul tău. Dar atunci nu erau calculatoare. Eu am dat 2 exemplare, mi-a rămas al 3-lea, care, știți, se vede nu chiar bine. Eu l-am cules la mașină din nou. Dar fac o paranteză și spun că mașina, eu mi-am cumpărat-o în Pribaltica, cu litere, știți, latine. Când am ajuns la sfârșit, la ultima pagină, el îmi telefonează și îmi spune, știi că eu am găsit manuscrisele. Am găsit manuscrisul. Bine, asta este ca așa, ca să vedeți cum se reține un proces literar. Am depus și a apărut cartea când eu aveam deja 3 copii. Adică a durat foarte mult. E clar, era și rând acolo. Dar m-a bucurat că oricum a apărut și a apărut, cum să vă zic, am trecut pentru o experiență mare, pentru că mi-a zis redactorul că trebuie să mai lucrez la o povestire care mie mi se părea că e foarte bună. Era despre bunica mea. Și adică pusesem tot în ea. Și m-am mirat când a zis și zic, Doamne, ce pot eu schimba aici? Dar când l-am făcut roșu, atunci am înțeles, iată cum trebuie să redactez textul. Sunt unele cazuri, și mi s-a întâmplat mai de multe ori, când personajul trebuia să moară. Și mie îmi părea rău. Adică ca să-l arăt, să-l omor, haideți să zic așa, crud. Dar el trebuia, adică să pună punct la o problemă. Și îmi venea foarte greu lucrul acesta. Dar cu timpul te obișnuiești, adică... Creativitatea se dezvoltă mereu. Cum simțiți să schimbați stilul dumneavoastră de la începutul carierei? Cred că s-a schimbat. Pentru că omul, și mai ales eu, care am citit foarte mult, nu numai foarte multe, adică cărți, dar eu un singur an am lucrat profesoară de limbă și literatură moldovenească în satul Cărpineni. Pe urmă am revenit în Chișinău, m-am angajat la Institutul de Cercetări Științifice în domeniul pedagogiei. De literatură eram departe, pentru că în secția în care lucram era legată de școli profesional tehnice. Dar mi-a dat posibilitatea acest lucru în această secție. Am avut odată, cer iertare, de la lucru mi s-a dat o anchetă. Asta a fost mai prin anii 70-78. Am venit în Găgăuzia. Iată, atunci, prima dată, am făcut cunoștință cu găgăuzi. Era o anchetă socială. Ce m-a impresionat, veneau oamenii de la țară, din sate, după lucru. Mă uitam la mâinile lor, bătătorite de muncă, cu pământ sub unghii. Foarte mult m-a impresionat. Asta era o imagine pentru viitoare novela mea. Oamenii veneau, credeau că eu am să pot rezolva anumite lucruri. Dar asta era pur și simplu o anchetă care trebuia să fie pus pe masa unui specialist, ca el să decidă anumite lucruri. Eu merg întotdeauna cu carnetul în geantă și orice mă impresionează, imediat îmi notez. De atâta că, pe urmă, vine ideea pe care o desfășor. Cu cât scrii mai mult, cu atât te perfecționezi tu. Un exemplu, am făcut o carte care nu a apărut, Omul, simbol al veșniciei. Sunt citate de diferiți autori clasici, universali, dar și contemporani. Și trebuia repede să scriu o microprefață, o păginuță despre carte și despre om. Am scris-o foarte repede, dar eu scriu încet. Eu nu pot scrie repede așa la comandă.
Și când am citit-o ca să o pot de acum cât de cât redacta, am numărat de câte ori am folosit numele omul. De 10 ori. Și m-am așa, știți cum se poate așa. Și am redactat textul, am căutat sinonime ca să fie așa cum trebuie să fie. Deci, relațiile dintre cultura română și cea găgăuză este un subiect deosebit de interesant, având în vedere conexiunile istorice și tradițiile comune, dar și diferențele care le fac unice. Cum vedeți legătura dintre aceste două culturi și în ce mod se influențează una pe cealaltă? Eu cred că se influențează, pentru că fiecare carte, fiecare manuscris, ca să zic, care a fost adus de exemplu de domnul Todor Zanet, când a făcut cele 3 cărți în 4 limbi, în 3 volume, adică trilogie, acolo erau proverbe. Noi ca să nu le traducem în limba rusă, în limba română, noi ne-am așezat alături cu autorul și eu îi spuneam românești și îi spuneam cum să-l traduc. Și foarte repede, noi într-o zi am reușit, adică ca să spunem la punct, și erau foarte multe proverbe asemănătoare. Noi trăim în aceeași societate. Noi ne ocupăm, adică avem aceleași ocupații, că la țară sau în oraș, și ele se potrivesc și noi învățăm unul de la altul. Sau uitați-vă în cântece, în dansuri, adică sunt figuri care se repetă și într-un dans și în altul. Da, sunt specifice. Dar oricum se interpătrund aceste culturi și nu pot spune că chiar e tot găgăuză, chiar e tot român. Nu, pentru că influențe ale mai multor limbi sunt. Folclorul găgăuz este plin de unicitate. Folosiți elementele din acest folclor sau limbă în lucrările dumneavoastră? Eu nu pot spune cu siguranță că chiar iată folosesc, dar v-am zis, dacă o imaginație mă impresionează, nu contează din ce limbă, din ce carte eu o utilizez. Adică o aranjez în textul meu care vine. Sau din alte limbi. Și vă dau, iată, un exemplu. Am scris o novelă contemporană, dar titlul era Trandafirul din grădina Semiramidei. Adică tocmai din antichitate l-am luat, din acea legendă, da? Dar l-am pus în mâna unui personaj de-al meu care a dăruit acest trandafir soției. Deci, conservarea limbii prin literatură este o sarcină importantă. Da. Cum considerați că se poate conserva eficient limba găgăuză prin creația dumneavoastră sau creația autorii găgăuzi? Scriitorilor. Da. Sigur că da, pentru că, știți, atunci când cineva citește ceea ce e scris și dacă este de o altă naționalitate decât este scriitorul, el imediat observă anumite elemente pe care le utilizez. Și credeți-mă că și atunci și eu când descoper în alte cărți, mă gândesc, uite, și la noi așa, sau de la noi a luat, sau de la... Eu cred că este un lucru foarte bun. Dar cel mai bine, clar, că se conservează de către cei care sunt vorbitori de limbă respectivă, pentru că ei știu mai profund anumite lucruri, da? Interesul tineretului față de literatură poate fi diferit. Cum evaluați atitudinea tineretului din Găgăuzia față de literatură și poezie? Eu aș spune nu numai despre în găgăuză, în genere, literatura este mai puțin citită acum decât pe vremurile mele. Și generația mea și acum citește. Adică la vârsta respectivă, dar citește, caută anumite cărți, caută să fie la nivel, adică la nivel, în primul rând, al lui, spiritual, adică să crească, continuu să crească de la o treaptă la alta. Tineretul, când acum este atâta tehnică în jur, s-a depărtat de carte.
Adică găsești în internet ce vrei, nu l-ai mai citit pe Lev Tolstoi sau pe Dostoievski sau nu știu ce, ți-ai luat acolo pe scurt despre ce se vorbește, nu știu ce, dacă te interesează, dacă nu. Eu vorbesc despre oameni în general, pentru că un scriitor care se vrea, știți, ca să crească, el citește cu pasiune ceea ce îl atrage pe el, pentru că asta nu contează când a fost scris cartea cutare. Ea conține valori spirituale de care te poți folosi. Înveți de la cei care au activat înaintea ta. Pentru că le studiez stilul. Eu nu știu, poate de atâta că eu de mulți ani lucrez ca redactor în cadrul editurii, dar eu chiar atunci când citesc o carte care mă interesează, eu citesc cu creionul în mână și câteodată zic, Doamne, dar tu citești, nu găsi greșeli acolo. Dar, sau haideți când eram așa la începuturi când citeam, unde era peisajul, nu citeam, pentru că repede vroiam subiectul să-l urmăresc și lăsam acelea necitite. Mai târziu, astea mă impresionează în primul rând, pentru că ai o anumită deja cultură formată și dacă vrei să citești despre Găgăuzia și scrii despre un anumit personaj, iată, eu, cărțile domnului Zanet, care au fost traduse și în limba română, pentru că Găgăuza nu înțeleg, dar au fost traduse de Titus Știrbu, au apărut tot la noi câteva din ele. Eu atunci văd a cui e cartea asta, a cui este stilul, pentru că dacă citești mai des un coleg sau altul, tu de acum știi stilul lui. Și poate să citească o frază din 3-4 rânduri sau mai mari și îți dai seama că asta aparține cu tărâi scriitor, pentru că nu poate altcineva să scrie așa. Noi știam că dumneavoastră ați fost implicate în crearea dicționarului Găgăuz prin colaborarea cu Tudor Zanet. Care a fost rolul dumneavoastră în acest proiect important și cum ajută aceasta la conservarea limbii? Eu cred că cea mai mare importanță, sigur, că are autorul, care a avut curajul, hărnicia, dăruirea lui ca un volum atât de mare să-l fac singur. Bine, atunci când cartea de acum, când manuscrisul a fost machetat, atunci apar și corectorii, pentru că nu poți să asumi absolut totul, trebuie să uiți și un ochi străin care să observe o greșeală sau alta. Dar în principiu tu ești acela. Eu mai mult tehnic, adică am căutat care este varianta mai bună împreună cu domnul Zanet, cât să nu coste prea scump, pentru că editurile iau foarte diferit. Unul pune 5.000, altul pune 10, altul pune 20, adică este o diferență foarte mare. Noi am căutat o soluție ca să fie mai convenabil pentru cel care plătește, pentru că în loc de 500 el poate face 1000 de exemplare și atunci profită de cine? Cum le s-a dăruit astăzi profesorilor acest tezaur, acest dicționar în 6 volume, asta a fost mai ales a mea. Că mă uitam eu dacă la titluri care nu le știam, ori nu știu ce, dar mă uitam din punct de vedere tehnic, cum este aranjat, cum pagina, unde e titlul, unde este paginile astea în special care se numesc tehnice, ce e scris acolo, dacă este corect, dacă e indicat corectorul, dacă e indicat cineva care, a cui e dreptul de autor. Sunt foarte multe mărunțișuri care cel care citește nu pune la cântar, să zicem, lucrul ăsta. Dar este important și lucrul acesta. Și clar lucru că l-am susținut pe domnul Zanet, moral, în sensul că i-am demonstrat că este o carte foarte necesară, deși el știa lucrul ăsta, dar știți, când te mai încurajează cineva că face un lucru mare, știam că posibilitățile sunt reduse, nu poți citești nopțile, diminețile, în fiecare, te epuizezi. Dar el a avut
l-a înzestrat Providența cu toate trăsăturile de caracter, pentru că eu mi-aduc aminte, am lucrat 10 ani la Comitetul de Stat pentru Edituri, Poligrafie și Comerț cu Cărți. Și într-un timp eu patronam enciclopedia moldovenească și vedeam câți oameni lucrează acolo. Câți ani făceau o enciclopedie, să zicem, literatura, în 2 volume apărută. Adică, păi erau vorba de ani mulți, era vorba de un colectiv mare, dar aici un om încearcă, adică să facă aproape imposibilul. Da, a lucrat mulți ani, dar nu s-a plictisit. Eu parcă-l văd cum venea la noi la editură și îmi spunea: tu știi ce cuvânt am găsit eu să completez, iată, un sinonim pentru cuvântul cutare. Îmi povestea mama lui cum îi spuneau anumite cuvinte pe care de acum ele poate sunt dispărute din uzul prezent. El poate de acum gata rămâne în arhiva limbii, dar este important că să arăți sinonimul cu tare și cu tare. Adică, știți, după universitate mi-am susținut teza de diplomă la universitate pe temă literară. Dar mi s-a propus, iată, președintele comisiei era Sergiu Berejan și el mi-a propus ca eu să merg imediat după universitate la Academia de Știință, dar mi-a spus că în lexicologie să mă ocup dicționar. Eu eram atât de departe de dicționar atunci și am refuzat. M-am dus învățătoare la Cărpineni. Adică, dar pe urmă, adică am îndrăgit. Pentru că orice lucru care îl faci îți trezește, știți, interesul. Și dacă interesul ai, de acum merge și inspirația. Dumneavoastră, cu ce dificultăți ați întâmpinat și cum le-ați depășit când a colaborat cu Tudor Zanet la dicționar? Cu Tudor Zanet a fost ușor de lucrat, pentru că el știe ce vrea. El nu pornește pe loc gol. El nu numai cu ideea, am autori care azi vin cu o idee, mâine cu alta, poimâine altă idee și o întorc așa. Nu. Domnul Zanet știe ce vrea și își poate proiecta ziua de muncă și își poate proiecta volumul. El trebuie să apară de la data asta până atunci. Și atunci el se dădă. Eu am zis o frază azi, că el știe a se zidi în orice lucrare pe care o scrie, pe care o creează. Dicționarul poate juca un rol important în conservarea limbii. Cum considerați că ce poate contribui la popularizarea și conservarea limbii găgăuze? Eu cred că dicționarele, în primul rând, pentru că atunci, dar iar, depinde de om. Eu dacă citesc și găsesc un cuvânt pe care mi se pare că el nu este potrivit sau nu îl cunosc, eu îl caut numai decât în dicționar. Și dacă îl caut în dicționar, citesc tot ce se spune acolo și văd, este bun pentru fraza mea, pentru locul unde eu trebuie să-l pun. Și asta îți dă posibilitate tot timpul, știți, eu știu poeți care lucrează numai cu dicționarul pe masă. Acum e și mai simplu, într-un fel, că este internet, dar bine, 6 volume nu poți să le pui pe internet. Cartea totuși are un aport și o valoare aparte. Ce proiecte sunt planificate în domeniul lexicografiei și literaturii găgăuze și cum pot contribui aceasta la dezvoltarea culturii? Dumneavoastră știți? Eu nu prea știu de ce, pentru că în cazul ăsta, chiar am spus domnului Zanet că ai nevoie de o perioadă de relaxare și de odihnă, că nu poți imediat trece la alt lucru sau altă lucrare mare. Eu știu că el nu încetează, că el continuă să scrie, că are idei și așa când te uiți la el, un bărbat bine făcut și îți pare că e dur, îți pare că e puternic și rezistent, dar când îl vedeam, când venea cu cuvinte, uite ce cuvinte am găsit, apoi tocmai așa îi strălucea, știți, îi se lumina fața, îi străluceau ochii, fericit. Arătați-mi un om care nu știu ce face și e fericit.
face un lucru acolo, de exemplu, și îl face așa, că trebuie să-l fac fără niciun entuziasm. Dar el trăia fiecare frază și se bucura întotdeauna și eu îl admiram. Zic bravo că știți. Deci fiecare scriitor se simte apropiat de anumite figuri literare. Care dintre scriitorii găgăuși sunt cei mai apropiați de creația dumneavoastră? Este clar că cel mai apropiat este domnul Tudor Zanet, pentru că eu cunosc lucrările lui, chiar dacă nu le-am citit în limba găgăuză, dar el de fiecare dată îmi povestea, adică același Requiem, eu doar nu l-am citit, știți, Ave Maria, dar eu cunoșteam toată povestea asta, fiindcă el mi-o povestea, fiindcă ce să vă zic, el știa pune sentiment și atunci când el vedea cum plâng femeile de diferite vârste când li s-a citit din Requiem, când li s-a citit din Ave Maria. Eu, știți, am personajul respectiv din povestea aceasta, povestea adevărat, care a păstrat cheia la biserică toți anii aceștia, adică ex-sovietici, când nu se permitea. În ea tot timpul a trăit credința. Păi personajul ăsta nu te influențează? Nu pune în sufletul tău ceva și te gândești măcar un pic să seamănă aceste femei simple, devotate unei idei? Eu cred că asta influențează foarte mult. Cum vedeți dezvoltarea literaturii moderne din Găgăuzie și impactul acesteia asupra culturii regiunii? Eu cred că ea trebuie la nivel, știți, la nivel național și la nivel direcția cultură, adică să fac o selecție foarte bună a ceea ce trebuie de editat. Și fac o paranteză, domnul Zanet a promovat câteva poeti tineri și asta tot contează, pentru că atunci când îți deschide drumul cineva care stă în spatele tău, știi cum trebuie să scrii, îți arată, îți redactează ceva, îți arată cum să lucrezi, este foarte important. Adică tu nu vii pe teren gol, pustiu și începi a scrie nu știu ce poezie. Pe cine o să intereseze ea? Dacă nu este o idee majoră care să trezească interesul. Societatea noastră se dezvoltă de la o treaptă la alta. Dacă ai literatură bună în limba ta, care trebuie să o citești, înseamnă că ai de la cine învăța. Dar despre ce vorbește această carte? Ea vorbește despre trecut, de exemplu, cine sunt strămoșii, ce vorbeau, ce făceau, care era ocupația de bază. Iată, mă reîntorc la Ave Maria. Adică ia exemplu de la această femeie, vezi cum și-a dus ea viața, cum ea singur, n-a impus-o nimeni. A impus-o, să zic, credința ei în Dumnezeu. Și înveți de la asemenea, știți, personaje. Și mai ales dacă știi că ele sunt reale. Sau Requiem-ul acela, în care se vorbea și despre evenimentele foamete, depărtări. Asta este istorie prin care au trecut părinții noștri, bunii noștri și noi. Unii sunt de părere că adică nu trebuie să te uiți în urmă, ba trebuie să te uiți, pentru că tu de acolo vii, acolo sunt rădăcinile tale, acolo sunt valorile de la care pornești. Deci tu ești dator valorile celea să le păstrezi și să le înmulțești, ca ele să rămână și de la tine ceva. Și astfel se îmbogățește limba, se îmbogățește literatura și omul devine, știți, mai, haideți să zicem, e mai drag este limba lui, istoria lui. Adică, da, te-ai dus în țară, nu știu care, primești un salariu foarte bun, dar nostalgia și dorul care totuși persistă în sufletul tău, asta arată că tu mai ești legat de rădăcinile celea și nu poți stăia așa, știți, adică nu... Și fiecare om trebuie să se mândrească cu naționalitatea lui, cu limba lui, cu istoria lui și să o promoveze. Pentru că asta e... Condițiile acum sunt altele, dar cred că întotdeauna s-au menținut valorile astea spirituale pe oameni adevărați, care au ținut cu adevărat la aceste valori.
Noi deja știam că dumneavoastră aveți o experiență mare în domeniul cultural. Voi aveți operele traduse în alte limbi? Eu am câteva poezii, câteva cărțuli traduse în limba rusă. Traducerea a făcut-o Lyubov Felcher. Nu mai este, din păcate, cu regret. Ea era în Israel, trăia. Am o povestire care se numește Cicoarea, de la floare de cicoare pornește. A fost tradus în câteva limbi. În limba rusă și în limba găgăuză a tradus-o domnul Tudor Zanet, în italiană și în engleză alte persoane. Și iată și aici, când traduci povestirea și observi ce linia aceea care leagă și o limbă și alta, chiar și titlul, Țcorii, dacă îi zici așa, păi de unde vine? De la cicoare, din latină. Adică sunt foarte multe elemente care unesc limbile sau trec dintr-o limbă în alta. Fiecare scriitor abordează teme specifice. Care sunt temele care vă sunt cele mai importante și care sunt frecvent prezente în operele dumneavoastră? Haideți să zic așa, fac o comparație că acum la mod sunt postmoderniști, așa, care fac versuri fără rimă, vers liber. Dacă acolo nu este rimă, nu este, știți, trebuie să fie înțelepciune, trebuie să fie versul așa organizat ca să trezească interesul cititorului. Și nu să fie scris fel de cuvinte de, știți, care pur și simplu, dar este această tendință, din păcate. Eu nu utilizez asemenea lucruri. La mine ideile se bazează pe, haideți să zic, pe cele 10 porunci. Eu în toată sau în fiecare carte a mea pun pe primul plan dragostea. Pentru că acesta este cel mai frumos și cel mai sublim sentiment pe care se ține universul întreg. Și dacă Dumnezeu ne-a trimis pe fiecare pe acest pământ și dacă noi suntem făcuți din lut, creați din lut, cum se zice, Dumnezeu în adâncul fiecărei persoane a pus lumina sa divină și noi trebuie să fim acei care noi să o căutăm în noi și să o găsim. Și atunci ea îți dictează alt drum decât, știți, cele care țin nu de valori. Eu promovez cele 10 porunci, adică prin personajele mele arăt ce e bine, ce e rău. Mi-a apărut ieri chiar o carte pentru copii care se numește, are 36 de pagini numai, dar e color, Copiii Soarelui. Copiii Soarelui, că cineva m-a spus că nu trebuie să pui în titlul ăsta că te duci cu gândul la niște boli. Nu e adevărat. Și eu am demonstrat că o povestire a dat titlul acestei cărți. Și eu vreau ca ea să rămână așa și nu-mi contează ce cred alții despre titlul acesta. Pentru că noi suntem, haideți să zic așa, copiii luminii, copiii soarelui. Deci eu nu compar soarele cu Dumnezeu, că Dumnezeu este cel care este cel mai mare și cel mai care a creat universul, dar arăt că fiecare din noi trebuie lumina asta să-i dăm un alt volum și să o împrăștiem, pentru că de unde dai, se adaugă. Din izvorul din care ai apă, el izvorăște cu o apă și mai bună, și mai puternic, și mai curată. Și eu așa văd literatura. Așa este poezia mea pentru copii și pentru maturi, așa este proza mea. Tot pentru maturi și pentru copii. Eu, prin personaj, îmi educ cititorul. Poezia contemporană este în continuă schimbare. Cum o evaluați și aveți autori preferați din poezia modernă? Din poezia modernă, sigur că am anumiți poeți care scriu într-un stil altfel decât scriu eu. Am să dau un singur exemplu. Nicolae Fabian, care este un poet mare, dar poate nu este descoperit, din Colibaș vine, dar el are o lectură deosebită,
are niște valori ale lui spirituale și încearcă să le promoveze. Și dau un exemplu că i-am dat să-mi redactez un text al meu, pentru că, știți, trebuie să citească și un ochi străin. Și el mi-a făcut acolo niște propuneri și mă întreabă că zice, văd că nu le-ai utilizat. Zic că nu le-am utilizat, că ele nu fac parte din stilul meu, ele fac din stilul tău și dacă eu citesc un catren din versul tău, eu știu că ăsta îți aparține ție. Asta este mai rar acum, pentru că când te uiți, toți scriu cam aceleași lucruri și cam în aceeași cheie. Dar sunt poeți care deodată din păcate puțini sunt de ăștia pe care eu îi admir. Poezia joacă un rol special în societate. Care credeți că este rolul ei în lumea modernă? Eu cred că orice autor, orice lucrare își are cititorul lui. Adică nu este numai decât nevoie ca să citească absolut toți și nu este nevoie ca toți scriem cum a scris Druț sau toți scriem cum a scris Eminescu. Fiecare scriitor are cărărușa lui în literatură și ea, adică poate deveni mai mare, mai largă, mai frumoasă, mai cu flori pe la, știți, sau poate fi îmbruienită și nimeni să nu ți-o mai citească, adică poezia care e scris-o, pentru că ea nu interesează. Deci un scriitor acum, unii cred că se afirmă bine. Eu mă uit pe Facebook ce poezii sunt propuse. Niște poezii foarte slabe, la care cei care îl cunosc pe omul respectiv spun splendid, extraordinar, te miri în sinea ta și te gândești ce este splendid aici oare, că nu este nici idee și nu este nici poezie propriu-zisă. Deci trebuie să fim atenți prin ce educăm pe cei din jurul nostru. Fiecare poet are o poezie iubită. Care dintre poeziile dumneavoastră este cea mai iubită? Eu cum ar răspunde orice mamă, știți că câți copii are, toți sunt dragi că sunt a ei. Mie îmi place o poezie care eu am dedicat-o soțului meu când era încă viu. Creați din lut și din cuvânt, suntem o apă și un pământ. Și urmează acolo. Mulți poeți aduc elemente autobiografice în lucrările lor. Poeziile dumneavoastră conțin astfel de elemente? Nu pot spun că da, pentru că ele e suficient ca să poarte, știți, mesajul meu și să poarte emoțiile mele pe care să le redea. Dacă anumite elemente eu, știți așa, cred că nu. Dar haideți să vă dau exemplu. Când era fetița mea mică, cea mai mare, Roxanda, care a devenit pictor și unele cărți ale mele pentru copii am folosit imaginile ei, am compus o poezie, umblând cu dânsa prin o gradă mică de 3 luni. Eu, după soț, sunt romanciuc. Fiica o cheamă Roxanda. Și eu am folosit elementul ăsta, Roxandița romanciuc, umblă numai cu un papuc. Celălalt, el a furat, cățălușul cel tărcat. Roxandița supărată, îl tot ceartă lângă poartă. Măi, cățel flocos și rău, dă-mi papucul, că e al meu. Iată, am folosit și numele copilului și adică o imagine, așa, o poezie simplă. Dumneavoastră, cum credeți, ce emisiune are un poet? Cum înțelegeți rolul dumneavoastră în procesul literar? Eu cred că fiecare poet, dacă i-a dat Dumnezeu har și el muncește pentru harul ăsta, pentru că mulți au har, dar dacă nu muncești, știți cum se zice, că talentul poate să fie 90% sau chiar mai mult, dar munca trebuie să fie cea mai mare, ca tu să te cizelezi singur. Deci, orice poet poate propaga, haideți să zicem, nu vreau să dau exemple, propagi războiul, propagi pacea, credința, adică sunt valori care tu le arăți prin poeziile tale și atunci tu ai cititorul tău care merge pe calea ta și ia ideile tale. Adică și de atâta unii poeți sunt periculoși care fac
din poezie o armă destructivă, din păcate. La finalul discuției noastre, ce le-ți spune cititorilor dumneavoastră care vă susțin pe drumul literar? Eu le-aș mulțumi că citesc. Eu le promit că îmi continuu calea mea, adică nu voi devia de la ea ca să propag niște aberații, rămân pe valorile spirituale în care eu cred și în care știu că crede multă lume. Pentru că acestora le se datorează că valorile noastre se perpetuează de la o generație la alta. Doamnă Mărdarie, vă mulțumim foarte mult pentru participarea la emisiunea noastră Interviul Săptămânii. Reamintesc telespectatorilor că astăzi am discutat cu poetă, scriitoare Marcela Mărdarie despre cariera sa literară, influențele culturale din creație sa și despre contribuția la păstrarea limbii găgauzie. Vă mulțumesc pentru atenție și vă invităm să rămâneți alături de GRT.